ziua și bine ați venit în bucătăria mea sau bucătăria termitelor pofticioase. Astăzi am poftit, că de-aia suntem pofticioase. Și la ce am poftit? Oare ce îi face aici? Carne tocată și legume? Musaca! Am poftit la o musaca, n-am mai făcut de multișor, pentru care am scos repede din ladă carne tocată de la Radic, am decongelat-o repede, am scos și legumele și ne apucăm de compoziția de carne. Ce voi face la început? Într-o tigaie, într-o platiță, de fapt, voi pune carnea la mermelit, să scot zeama din ea, apa și ce mai e prin ea. O voi lăsa să se călească bine, să prindă culoare. Între timp voi pregăti și legumele și vom trece la cartofi apoi. Nu i-am adus, îi voi aduce între timp, îi voi pregăti, vă arăt totul pas cu pas. Deci, am pregătit, cum spuneam, o tigaie. Dăm frumos drumul la foc. Eu astăzi voi face cu o lingură de grăsime de rață, untură de rață. Lăsăm frumușel să se topească un pic, după care adăugăm cărnița. Bineînțeles, am dat și pe aragaz. Nu făceam probleme că n-aș da. Aia, dacă nu sare pe aragaz, mă simt bine. Și dacă nu murdăresc totul. Și acum o lăsăm să se facă. Nu am pus ceapa la început, cum fac de obicei, pentru că vreau să scot cât mai mult din cărniță, cât mai multă zeamă și grăsime. Este carne de porc de la Radic. Deci lăsăm asta să se facă arș și între timp curățăm și pregătim legumele. Ce am pregătit legumele? Am tăiat ceapa, am tăiat ardeiul, am ras morcovul, carnea este aproape gata. Ce facem acum? Ne mutăm la aragaz, la cărnița. I-am dat foc mare, începe să se prindă, ceea ce înseamnă că a rămas doar grăsimea pe aici. Și acum bâldăbăc frumușel totul, bâldăbăc și ăsta. Amestecăm bine, să se amestece toate. Mermelim aici cu simț de răspundere. Tot acum, ca să înmuiem puțin ceapa sau toate legumele, de fapt, sare. Am ratat, n-am dat decât un pic pe aragaz. Mamă, cum miroase aici. Ce bunătate o să iasă. Tot acum voi pune și piper. Și lăsăm așa, stând lângă foc, sau dând focul mai mic, până ceapa devine aproape translucidă. Ce voi face acum? Voi pune puțin bulion și pentru că nu am în casă nicio conservă de roșii în bulion sau roșii tăiate sau ceva, n-am scos nici din congelator roșii în timp util să le tai. Voi desface un pic de bulion în apă
Voi pune peste cărniță cu o ceșcuță de apă și voi lăsa să fiarbă. Deci, în prima fază am adăugat apă în borcanel. Deci eu am și gustat în cărniță, nu-i mai trebuie nimic. Încă puțin bulion desfăcut cu apă și lăsăm la fiert. Ce am mai desfăcut o lingură de bulion cu o ceșcuță de apă și m-am hotărât să-i pun și boia. Amestecăm și lăsăm să scadă. În compoziția de carne, când este aproape gata, se face un sos beșamel și se pun cam două linguri de beșamel de sos în compoziție, ca să o lege. Eu, având două albușuri de fapt în frigider, au trebuit dimineața două gălbenușuri și am păstrat albușul. Nu voi face beșamel, dăm focul și mai micuț, ci voi pune acele două albușuri ca să-mi lege compoziția. Oricum, voi face un pic altfel această musaca. Eu mai am o rețetă pe canal. Asta va fi altfel. Va fi un pic diferită. Deci acum, la foc mic, o lăsăm să fiarbă. A few moments later. Cărnița este gata. I-am lăsat și un pic de zeamă. De ce? Pentru că nu voi prăji cartofi. În mod normal, eu așa am învățat de la băbeasca mea, de la bunica mea. Cartofii tăiați așa se prăjesc un pic. Nu vreau să-i prăjesc. I-am tăiat subțiri. Uitați cât sunt. Frumușel, cu mandolina. I-am pregătit și acum ne apucăm să montăm musacaua. Ce am zis că mai fac? Că uitam. În cărniță, care deja s-a răcit un pic, voi pune două albușuri de ou. Le bat un pic, nu știu de ce, dar așa mi-a venit acum. Cu o furculiță aluminară când era pitică. Și vom face așa, jup! Pentru că nu a fost caldă cărnița, nu s-a făcut nici omletă din albușuri. Acum ne apucăm de montat musacaua. În cea mai adâncă tavă pe care am găsit-o, nu de alta, dar să nu murdăresc aragazul, puțin ulei, ungem frumos. Ok, sare peste tot și începem să punem cartofi. Eu am tăiat 5 cartofi mai mari. Acum fiecare taie în funcție de tavă, de ce cantitate face. Și carnea, ok. Deci am devenit împiedicată. Carnea a fost aproape 1 kg. Atât am pus eu în pachet, atât am scos. Fiecare pune cât crede, depinde și pentru câte zile vrea și cât sunt la masă, câte persoane sunt la masă. Am terminat de căptușit, nu cred că mai trebuie pe nicăieri, ba da. Am pus aici o chestie care nu-mi place. Și acum ce voi face, voi pune jumătate doar din compoziție. O întind frumos. Mai pun niște cartofi. Iarăși compoziție, iarăși cartofi
Nici nu mă chinui să fie foarte mult, foarte crostratul, pentru că voi mai pune. Deci un picuț. Așa. Al doilea strat de cartofi. Sper să-mi ajungă, dar nicio problemă, e ceva mai curățăm. Am pus și al doilea strat. Nu l-am așezat foarte bine și să n-am spații goale, pentru că nu asta mă interesa. Punem acum restul de compoziție. Olț de bâc, că dacă stau să o bibilesc în oală, s-ar putea să o termin mâine. Așa facem bâlci de bâc și o bibilim când o aranjăm. Cam mare tava, dar am zis să decât să-mi dea pe prin gaz, mai bine iau una mai mare, iese nici foarte înaltă. Putem să tăiem din ea lejer, să fie frumos, să nu se destrame, să luăm la servici. Bun. Așa, cam pe peste tot. Ultimul strat de cartofi, care sperăm să ajungă. Dacă nu, fuga în magazie și mai luăm. Nici pe ăștia nu-i voi așeza ca cei de pe fund, de pe fundul tăvinul al meu, pentru că pe deasupra voi mai pune ceva. Și atunci nu am niciun interes să fie bine aranjați, pentru că ce voi pune pe deasupra vreau să intre și prin cărniță. Și bineînțeles, când au ajuns, mă duc după cartofi. Bun, am pus 5 ouă în castron. Voi pune puțină sare, mermelin frumușel, boia. Pentru culoare vreau să-i mai pun. Și nu doar pentru culoare. Bun. Am bătut ouăle. Le mai batem un pic. Nu au fost cuminți și și-au luat-o. Și ce voi pune acum, că de-aia am spus că mai am o rețetă pe canal, dar este altfel. Ce voi pune acum? Am piept țărănesc. Voi pune pe deasupra, o voi îmbrăca în pieptul țărănesc. Să vedem cum merge. Cred că așa. Încercăm să acoperim cât putem de bine. Acum îmi tremură mie mâinile astăzi, având în vedere că am dormit 3 ore azi noapte, nu știu ce am avut, limbrici. Deci încercăm să îmbrăcăm musacaua cu pieptucul. Dacă și reușim, sau reușesc, sunt forță. Așa arată la final. Mi-a intrat toată pungulița de piept țărănesc. Ce voi face acum? O voi băga la cuptor la 170 de grade, ventilație sus-jos, căldură sus-jos și ventilație de fapt, pentru vreo 40 de minute sau verificăm să fie cât de cât, să nu se ardă totuși deasupra. Eu am și funcție de musaca la cuptor. Cuptorul meu are meniuri
și pot alege de acolo ce vreau să fac. Ce va avea în plus și vă recomand, dacă aveți cuptor așa cu meniuri, să puneți abur. Deci o voi face, eu îi voi da drumul și la puțin abur la început, ca să nu mi ard prea tare baconul, având în vedere că nu așa ne place. Am făcut și fără să o pun pe meniu de musaca, cum spuneam, 170 de grade, vreo 40 de minute, căldură sus-jos, ventilație, a ieșit perfect, a ieșit la fel, numai că ăsta a fost un pic mai crocant. De data asta vreau să-i pun cu abur ca să nu-l facă crocant din prima. Deci acum mergem la cuptor. A few moments later. După 45 de minute am scos de la cuptor musacaua. E și un pic crocănțică pe aici, dar e puțin, nu e toată crocantă, e taman cum ne place nouă. Dacă vă place mai crocant, o țineți mai mult. Sau nu o puneți cu abur cum am pus-o eu. Este încă fierbinte, din păcate nu pot tăia din ea. Ea așa arată acum scoasă din cuptor, deci 45 de minute am ținut-o până la urmă la 180 de grade. Căldură sus-jos, ventilație, s-a făcut singura acolo, cât eu am mai făcut câte ceva, deci e o mâncare rapidă, dacă nu luăm în calcul statul lângă cărniță pe foc. E și bună, e și rapidă, e și sățioasă, e bună de pus la pachet, la servici, o las să se răcească, voi încerca să tai din ea astăzi. Dacă nu, eu teoretic am făcut-o pentru a o tăia și a o pune la pachet mâine. Dar bineînțeles că termitele nu vor rezista. Deci mai târziu, când voi tăia din ea, o să pun o poză cum arată și în secțiune. Mulțumesc că ați stat cu mine în bucătărie și astăzi și vă aștept la o nouă rețetă mâine. Vă pup!